Bună ziua, este 3 mai 2021. Am adus 2 nuclei de acasă, ultimii 2 iernați. În tupina mare. Doar ce am deschis de vreo 10 minute. Cam așa. Îi lăsăm să se orienteze, să-și facă zborul de orientare. Așa, și astăzi am venit în stupină cu rame, cu foi. Nu mai am rame clădite de 2 săptămâni, cred că. Vedeți, aici am 8 magazii din astea pe 6 rame, fără urdinișuri. Și vreau să le dau câte o magazie de foi la fiecare ansamblu de câte 2 familii ajutătoare. Știți că le-am suprapus inclusiv pe ele anul ăsta. Observați aici. Sunt câte 2 familii despărțite cu grate Hahnemann și bineînțeles am pus și ziar când am făcut despărțirea. La unele am ales să las ambele urdinișuri deschise, la altele am lăsat doar cel de jos. Acum ne vom uita să vedem dacă e vreo diferență, nu știu, pentru anii următori. Foile, așa cum a fost și în filmările trecute, sunt foi gata cerate stuparu.ro. Le găsiți deja și la noi în magazin, vor apărea săptămâna asta și cele de 1x2, până acum doar cele de 1x1 le-am apucat să le pun. Și vor apărea și de 3x4 anul ăsta și cele cerate le voi aduce și la dimensiunea standard românească, fiindcă ce se importă, acolo nu avem nici noi matriță la 3x4, n-avea rost să facem. Sunt pe stasul american, Landstroth, cu 48 de centimetri leațul de sus și atunci la astea care le cerăm vom și tăia noi centimetrul ăla din fagurile de plastic ca să le aveți direct gata, pregătite pentru introdus. Bun, într-o primă fază vreau să ne uităm la aceste familii, cum să pun eu camera, uite așa, familii ajutătoare, care le-am suprapus. Hai să vedem un pic cam ce s-a întâmplat în ele. Așa. Bun. Sunt suprapuse undeva de o săptămână. Așa, aici s-au împuținat destul de mult. Ideea este că da, sunt destul de puțintele, sincer, numai, wow, ce s-au umectat, fantastic, ce s-au umectat banda asta ce am lăsat-o, aici am pus un șervețel cu apă, poate de aia să nu stea, nu-i place, văd că să stea sub nylon, trage apă, da, uite, trebuia la familia de sus să nu pun... Să nu pun nimic. Iasă din la familia de jos. Așa. Așa. S-a luat cu tot cu gratia Hahnemann, dar nu nimic. Au rost, sunt unificate, aici sunt un pic mai multe, sincer, nu-mi bat capul acum să mă mai uit, că mi-e un pic groază să mai iau și oxistipul ăsta jos, dar o să-i punem direct un cat jos, nu-i nevoie de cat sus acum, după cum văd, dacă era mai mult spațiu, uite ceva albină moartă care nu prea a putut să o mai scoată. E mai greu să aducă aici pe
Curbinișul ăla mai superior. Da, nu ridic așa o... curățăm noi cu ocazia asta. Și am jos un corp cu rame, cu foi. Dacă aici s-a prins gratia, rămâne acolo și astea sunt un pic umezite. Bine, au pierdut multă albină zburătoare, vă dați seama când am luat, te se regrupează. Hai să le deschidem un pic mai mult. Aici l-am strâns ăsta, ia să punem jos. Așa se deschidem. Să aibă mai mult spațiu, dar nu chiar de jumătate. Bun, deci cam asta fac la toate. Hai să mai mergem la unul. Asta cred că e primul care l-am făcut. Ia să-l vedem cum arată. E domnul primul. Tot așa umezit un pic sus. Asta are un pic mai mult albină, dar tot așa s-a cam restrâns albina. Nu-i problemă. Acum așa rămâne. Pe viitor, dacă mai fac, nu mai bag benzină astea sus, că de la nylon se prea umeze sus. Bun, tot așa să ne uităm. Să ne uităm și la mijloc. Sincer, văd că nu era chiar nevoie de catul ăsta de extins, dar nu e rău nici să fie acolo jos. Aici ne-a rămas gratia Hanema, nu-i nimic. Ia să vedem cum arată aici. Aici e mai uscat oxistripul, îi mai prinde albine. Da, vom vedea. Acum nu intru la ele, să vedem câte s-au acceptat, cum s-au acceptat. Efectiv le pun câte încă un cat de desubt, jos. Ia să vedem și aici. Avem albină moartă pe soclu. Nu, aici nu avem albină. Opa, că am luat 3. Sunt așa ușoare polistirenele astea că nu mi-am dat seama câte am luat. Bun. Acum am luat unul corect. Punem familia cealaltă deasupra.
Așa. Sincer, nu o să mă uit acum ce rată de acceptare am la suprapunele astea cu familia ajutătoare. Se vede clar că familia de sus a slăbit un pic. Au rămas mai multe albine în cea de jos. După unificare, opa, aici avem o problemă. A, nu, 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 nu. Aici e selecționata mea de anul trecut și aici e o singură familie. Aici, sincer, la cum arată, i-am pus gratie Hahnemann ca să nu urce matca sus, dar s-a depopulat destul de mult și nu are sens să facem extindere acum. O să rămână pe altă dată. Așa. Ia să vedem la mijloc cum arată. Așa. Opa. S-a depopulat foarte, foarte mult. Știu că anul trecut parcă nu mi s-a întâmplat chiar așa de populare la familiile astea ajutătoare când le-am scos. Ia să vedem ce e aici. Uite că dă furnica. Asta nu e bine. Șoară. Puiet căpăcit. Ceva larve, ceva ouă pe margini. Aici în lateral. Să nu avem marca. O ramă mai avea. Hop. Doar puțin, puțin puiet aici. Da, deci s-a depopulat. Asta este. Îl vom mai ajuta dacă trebuie. Pe mine nu mă deranjează că rămân mici aceste ansambluri. Aici avem lărvuțe, chiar și ouă pe margine și matca o vedeți aici. O să-și dea ele drumul. Poate trebuia să le pun mai mult puiet căpăcit ca să-și facă și ele niște albină. Dar vă închipuiți acum că toată puterea a rămas în familia de bază care e în cules acum. Ceea ce pe mine asta mă interesează. Oxistripul ăsta lăsăm pe aici. Și cam așa arată. Bun, hai să ne mai uităm și la rolul ce l-am prins. Dar după cât albină văd la Urdiniș, cred că avea dreptate vecinul care m-a sunat acum câteva zile și mi-a zis că iar a văzut un roi trecând. Zic, n-ar trebui să fie de la mine, că i-am verificat. Nu-i gol, dar nu e atât de plin cum l-am lăsat. Deci cred că o mai ieșit un roi secundar, n-a vrut să rămân aici. Asta este. Ia să vedem măcar ce marte ne-a lăsat. Uite că și ren. Uite, și fac boci. Asta nu este bun. Au aici larve.
sau îți lași botcă. Nu știu ce fac săracele, dar... Oricum, genetica asta o schimbăm. Speram să credeți niște foi de la el, dar de nu. Miere, jos gol. Sincer, nu știu dacă mai avem marca. Deci, cred că a plecat cu marca bătrână. Fantastic. Deci, roit. Și a ieșit din ladă și a plecat. Și a lăsat o botcă aici, nu știu ce a făcut. Adică a lăsat ceva puieți și o să-și tragă niște botci. Și chiar foarte puțin. Da, deci ăsta l-am pierdut. Nu știu de ce a vrut să rămână aici. Nu mi-a plăcut. S-a dus. Asta este. Mergem mai departe. Da, nu-i nimic, că dacă găsesc astăzi o ramă cu boci, eu dau aici să-și tragă marca. Asta este, dacă tot avem albinuța asta care asta n-a plecat. Așa voi face. Bun, mai am niște familie aici, de dat familie ajutătoare care le-am scos, să le dau catul. De desubt, ca să nu le deranjăm. Observați, ele deja umblă. La ăsta e doar rudinișul de jos deschis. Și vedem ce succes vom avea cu suprapunerea asta de familie ajutătoare. E prima dată când o fac. Nu știu cum va merge, dar am încercat. Cam asta e treaba cu astea micuțe și acum mă apuc la mari să văd câtă miere căpăcită este și cum acționez cu prevenția roitului în continuare. Sănătate multă, mulțumesc că m-ați urmărit, am fost Mihai Rus de la stuparu.ro, înțelegem pasiunea și afacerea dumneavoastră. Sănătate!